Prin fonduri atrase în cadrul Programului Operațional Regional 2014-2020, autoritățile din Mehedinți au reușit să modernizeze complet cei 112 km de drum județean, care leagă numai puțin de 12 localități. Așa zisul drum strategic crește mobilitatea la nivelul Mehedințiului și oferă locuitorilor a 10 de localități un acces foarte bun la zonele urbane ale județului. Pentru locuitorii din zonă înseamnă un drum, ce să spun, de nota 10, din punctul meu de vedere, cu accesele la proprietăți, cu rigole și cu toate cele. Este un drum modernizat care are acces la locuințe, are rigole betonate, are trotuare pe raza tuturor celor patru sate. Este o lungime de 18 km care s-a realizat din acest drum pe raza comunei Tâmna. Este o investiție care face legătura între un punct de trecere de frontieră pe P2 și județul Gorj, străbate județul Mehedinți de la vest la est și de la sud la nord și contribuie foarte mult la dezvoltarea județului și a tuturor unităților administrativ-teritoriale pe care le străbate. Pentru a moderniza și restul rețelei de drumuri, care nu a fost încă reabilitată, autoritățile județene din Mehedinți au depus alte două proiecte. Pe programul regional Sud-Vest Oltenia, 2021-2027, am depus două cereri de finanțare, tot pentru drumuri județene, pe o lungime de aproximativ 100 de kilometri, în valoare de 50 de milioane de euro, urmând ca în lunile următoare să semnăm și contractele de finanțare. Sper eu ca în vara, toamna acestui an să se lucreze efectiv pe aceste tronsoane. Sunt în continuare nemodernizate șosele din sud-estul județului, aflate în apropierea graniței cu județul Gorj, care au nevoie urgentă de reabilitare, unul dintre acestea fiind drumul județean Ilovăț, Șișești, Căzănești, Corcova.